Bună ziua și bine v-am găsit! În această prezentare ne vom îndrepta atenția spre o bijuterie arhitecturală numită Castelul Caroli din Carei. Acest castel este numit și Peleșul Transilvaniei. Prima rezidență cunoscută a familiei Caroli la Carei datează de la sfârșitul secolului al XV-lea. Construcția este dotată cu elemente de Nagy Károly in Partium, now Carei in Romania, was the ancient home of the Károly family, who played significant roles in some of the turning points in Hungarian history.